Bagă-i. No. Mai ai încă 50 de secunde. Și ce nu mă lasă pic? I-au mai făcut asta. Mă spune că s-a dăscat atunci. Bagă, e mai tare, ce e asta? Dar tu știi că nu mai vor bine. Ce mă urmă? Cât mai am? 50 de secunde. Bă, da, că nu mai e atâta. Zi cât mai am. Mai ai, bagă-i. Zi mă cât mai am. N-auzi că mai ai, mă. Încă 20 de secunde. Dacă un pic, ai câștigat. Cât mai am? 15 secunde. Cât mai am, bă? 10 secunde. Hai pe dracu. Tăiat. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 0. Ia că te ai văzut acum că nu mai am atâta. Mai ai. Încă 19. Nu, să mai am la canal, 19. Că am terminat aproape. Nu știu, am 19. Bă, frate, tu mă faci de mă mai mult. Stai, bă, să fim pe tine. Mă, cât mai am mai puțin? 19 secunde, cât să mai ai? 19 secunde. Nu te mă să am. Gata, stai într-un picior. Stai într-un picior. Stai, mă, într-un picior. Dar nu acolo, pe iarbă. Învârte-te într-un picior 10 secunde.